Ok, salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod din Guardians. După cum v-am promis, am găsit un loc. M-am învârtit, cred că vreo jumătate de oră era să mă întorc o dată și înapoi în locul de unde m-am dus. Deci cam asta este chestia. În partea aia, pe undeva pe acolo și găini, deci vom avea și ouă și fermă de găini și fermă de porci și fermă de tot, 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 tot. Bun. Deci, vreau să mai întâi să ne facem niște chestii. Adică, vreau să fac aici o groapă de 3 pe 3 și 3 înălțime. Uite așa. Groapa asta va fi o groapă pentru porci. Așa. Da, știu, m-am băgat și în ea, deci s-ar putea să fie un porc. Ok. Tu porc. Așa, haide, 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 haide. Haide în groapa rușinii. Porc. Da. Doar așa puteam să-l fraierez pe porc. Așa. Stai să ne luăm o scară de aici. Adică niște bețe. Mi-am pus aici chestia asta cu coffee pentru că cine știe cum îl apucă pe cineva să vină aici vreodată, știi? Și tot așa, preventiv. Preventiv să fie ceva. Bun. Hai, porcule. Hai, așa, bravo. Hai că tu cât ești mai deștept un pic. Haide. Bun. Mai întâi să ne facem bazele a niște amâncărurilor, să zicem așa. Și apoi vă arăt și ce-i pe aici, ok. Deci punem aici o scară și apoi ne suim pe ea, fain frumos, apoi voi porci. O fac. Va trebui să mă bag așa. Deci hai să-mi pun particulele. Animei să-mi pun... Unde să... Asta. Așa. Particulele cu inimioarele să le văd, știi? Ok. Bun. Să știu când să închei video. Mi-am uitat la timer. Bun. Haideți să vă arăt așa nițel ce pe aici. Am găsit niște cai. Deci putem să-i îmblânzim. Oh. Mai putem face o grapă pentru cai. Și avem și de-astea oi. Oi care putem face diferite plână și aici șascaii. Uitați. O mamă și sau un tată și un băiețel sau un copil sau ceva, știi? Un ied. Ied? Pe parcă ied se numea. Aici o piață de lavă și mai încolo tot felul de prostii, deci nu știu. Mi se pare destul de frumos. Frumușel, chestia pe aici. Bun. Ne luăm niște fier să-mi facem un târnacop. Și începem să minăm de pe aici. Adică minăm. Na, ne facem așa o chestie. Cred că ne facem așa tot așa o zonă mai subterană. Pe aici mai întâi. Prima dată. Bă, trebuie să păstrăm un morcov sau mai mulți. Și că mănânc cartofi și cu carne care o voi avea imediat prăjită. Așa. Bă, mi-mi place zona asta, sincer. E o zonă destul de frumoasă. Măcar mi-am găsit... Uitați la ce culoate îi. Bă. Bă. Deci e destul de aproape de spawn. Nu sunt chiar așa de departe. Mie îmi convine. Adică nu prea îmi convine. Mă gândeam să mă duc mai departe, sincer, dar... Dacă așa și-a dat domnul, s-a ales să fiu la aceste coordonate, aici sunt.
Mă gândeam că la 4.000, dacă nu încolo 500 cu 100. Nu-i mare șmecherie. Bun. Haide că ajunge cât am strâns până acum. Vreau să-mi fac totuși mai multă carne. Așa. Ne facem aici un fârne sau chiar două. Bun, poc. Ok. Da, și astăzi cred că acest videoclip îl vedeți undeva luni. S-ar putea, deci luni suntem în vacanță. Yay, vacanță! Așa că nu știu ce să mai zic, pentru că vedeți foarte târziu acest videoclip. Eu acest videoclip, dacă vă interesează, îl filmez marțea pe 27. Acest videoclip. Ca să vă dați așa cu părerea cam cât filmez eu de înainte și da. Haideți să îmi iau și calul să-l punem. Oare sare 3 blocuri gen? Nu știu. Nu știu, dar îl pun aici. Așa. Hai să-i facem și astea 3 blocuri să nu fim rasiști cu el. Că după aceea poate nu mai vrea nimic. Ok. Scară. Am pus tot așa. Bun. Ne luăm un ăsta, saddle-ul. Să încercăm să-l călărim. Mai întâi ne trebuie slime-uri. Și slime-urile găseam undeva în mlaștină. Deci nu cred că... Bă, poate și pe aici ceva mlaștină. Hai să îmbrăzim calul ăsta mai întâi. Hai, iubește-mă. Iubește-mă, haide. Mă iubești? Nu mă iubește. Mă iubește, mă. O, bă. Ha. Ok. Puține bug-uri. O, să nu intre prin lavă. Te rog, te rog, te rog, te rog. Calul ăsta cam face fițe. Așa că să vedem dacă doarme domnul Jicu Bagabitu. Na na na. Aparent Jicu e cam nervos astăzi. Bă, cu porci ăștia acum să facem și nu neapărat cu porci, stai așa. Am eu idee să nu se spawneze chestii pe aici pe lângă mine. Punem așa. Ne mai luăm torțe, că știu că nu mai avem. Știam asta. Sper să nu auziți pe maica mea pe fundal care vorbește la telefon, să mă dracu știe ce face acum. Dar sper, știi? Pentru că orice este posibil în această eră unde internetul domina. Ok, pac, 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 haide. Pune lumină, pune lumină. Oh, fac, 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 bine, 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 bine. Bine că ai și Jicu. Să putem dormi, nițel. Mai este foc aici, mai este, deci pot să îl tai pe nenea purcelușul. Bă, nu partea asta, deci aici. Aici trebuie să băgăm, așa. Când crește ăia lui mare. Acum,
Bă, i-aș băga un nume. Bun. Vedem cum facem. Dacă vedeți acest episod, îmi spuneți ce nume vreți să îi dau calului. Și m-aș duce... What the fuck, that's lag. M-aș duce să văd de găini, dar găinile sunt cam departe. Și pe unde? Se prinde pe acolo, pe undeva. Wow, că sporci. După muntele la undeva. Deci nu. Nu se merită. Ciuperci, stai să-mi iau niște căul, că niciodată n-am de ajuns suficient și... Așa. Cineva mi-a spus în comentarii că îi place gen ce fac, doar că nu mă prea pricep la PvP. Faza e că cu PvP-ul nu prea stau pentru că na, nu prea joc și știe ce. Așa că mai vorbesc cu Teron și ne mai râdem ca anticapații că așa, ai altceva. Dar na, cu PvP-ul recunosc eu stau prost la capitolul ăla. Dar nu e problemă. Haideți să luăm niște apă. Sau facem ferma undeva aici. Nu, luăm niște apă, că avem două găleți. Putem să ne facem ușor o mică fermă aici. E că nu chiar aici. Undeva... Uite aici. Scoatem asta. Da, yep, și taică mi-o e pe fundal. Sper că nu auziți, cred că fundul ăsta nu prea se aude chiar așa. Scoate orice sunete. Sper. Asta nici eu nu pot să spun cu exactitate. Ok. Și aici punem apă. Aici. Am făcut din căcat baltă. Am avut două găleți și pe amândouă le-am risipit. Pentru că n-am știut să pun apa corect. Așa, bun. Și de aici pot să pun fain frumos 8, 8 chestii. Aha, bun. Așa că abia început să ne refacem forțele. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, ajunge 6. Poate sunt prea multe. Sper să o facă și să nu greșesc să... Sau doar 4, mă? Ce naiba? A, doar 4 face. Cred. 1, 2, 3, 4. Da, doar 4 și merge în... A, da, gata, gata, gata. Am fost eu puțin cam prost la faza asta. 1, 2, 3, 4. Bun. Hai să ne luăm morcovi și... Bun. Deci, pe prima avem morcovi. Cartofi, semințe. Deci avem pe primul semințe, pe al doilea morcovi și pe al treilea cartofi. Așa. Perfect. Ce faceți mă la sara cu pușile acolo? Ați băgat la colț. În episodul viitor cred că o să filmez cu cineva. M-am gândit să fi... Oh, nu, stai, am uitat ce trebuie să fac. Am uitat ce trebuie să fac. Am zis că îmi fac un achievement. Pentru că am aici achievement-uri. Am făcut ceva achievement-uri cu diamante, că am găsit diamante. Astea.
Am zis că fac achievement-ul ăsta, că prind un pește și îl gătesc. Dar am uitat complet. Trebuie 3 bețe. Ok, acum să vedem cum prindem. Să nu adou. Nu adou. Cum naiba se face asta? Oh, easy fishing rod. Să vedem dacă suntem la fel de buni ca la SG cu el. Apoi ne uităm pe el și cum vedem un pește că îl scoatem afară din apă. Haide, aici este totul de tactică și răbdare. Trebuie să fii tactic și răbdătos și răbdător. Na, fuck it. Așa, bravo. Haide, pește. Uitați că iasă bule, gen, din apă. Dar nu se întâmplă nimic. Hai, pește. S-ar putea să nu fie pește aici. S-ar putea că mai încolo, unde e apă mai mare, să fie cea pește. Așa mai pescuiam eu din când în când. Mergeam cu unchiul meu. Pentru că da. Haide. Aici e baza. Aici să fie pește. Îl simt. Îl simt cum vine. Du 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 du. Îl simt. Hai, trage puta la fundul toată să prind un pește că mă ia aici toți fiorii. Și așteptăm, și așteptăm. Haide pește, prinde-te. Nu? Da, greu să pescuiești. Nu pescuiești mai ușor pe noapte, adică vedeai gen apa cum vine, vine așa până la undiță, se băga plută la fund și ce trăgeai. Dar văd că nu e așa. Se mișcă. Bă, tot timpul se mișcă pluta, adică, dar nu se mișcă când vreau eu. A, uite. Bravo, bă. Asta pot să... Nu cred că pot să-l păzesc. Cred. Nu? Nu cred. Hai, mai stăm încă un minut sau cât ne vedem mai prindem un pește. Încă un pește. Bă, nu. Cred că faza este să nu vorbim. Sau să vorbim în șoapte, știi? Să nu speriem peștele. Că poate oricând să muște. Adică acum, uite. Măta de pește tâmpit. Că nu știu ce poți să faci cu ăsta. Dar nu scrie cum îl cheamă. Bun, hai mai e încă unul. Asta e cu noroc. Parcă mă simt pe Metin, când jucam Metin și pescuiam. Ce vremuri. Ce vremuri. Nu poți? Te prins sau nu? Uite-l. LOL, am luat achievement-ul fără să omor măcar o vacă. LOL, am fraierit Minecraft-ul. L-am fraierit original pe fraier. I-am dat bucata morții. Bun. Hai acum să vedem dacă ăsta se poate prăji. Se poate un drac. Că nu se poate. Oricum, vedem cum ne chinuim să prindem un pește din episodul viitor și mulțumesc de vizionare pe data viitoare. Bye bye!